am fost agățată de un polițist în lift la locul de muncă. Da, asta vreau să zic, era și doamna polițistă sau? Cum te agață un polițist? Ești prins pe la lift? Sus sau jos? Mă, nemerdecule. Cine a avut probleme cu poliția în ultimul an? Niște gălăgie, niște aplauze? Da, ați avut doamna cine? Doamna Teo cu problemele psihologice? Sau cine? Cum vă cheamă? Silvia. Ah, ok. Ce probleme ați avut cu poliția? Cu gaborii? Se poate zice gabor sau e ofensiv? Ok. Nicușor Dan, așa, ok. Ce probleme ați avut cu poliția? M-a agățat în lift. Ah, ok. Deci, doamna Silvia, domnișoara Silvia, care unde la muncă, la ce? Lucrează la poliție? Lucrează la pașapoarte? În sănătate publică. La spital? Da. Spital a venit și polițistul, a bătut pe unul din strică capacele? A zis, uite, cât ți-ai spus? Cătușe? Domnul are niște fantezii, deci își adună material pentru de seară, ok? Acum, ți-a pus cătușele? La mâini sau la picioare? Că mie îmi plac la ambele. Și cum v-a agățat? Care a fost replica de agățare a domnului polițist? Domnul, câte grade avea? Sunt cu grade polițiștii sau? Avea niște linii pe acolo. Linii pe umăr. Aveți probleme, a? La viața dumneavoastră? Aveți linii, sunteți polițist? Vine poliția. Hai să aflăm acum. Ce replică v-a dat polițistul? Făcea glume în lift, era mai mult... El era. El a fost. Eu am o fată, dar aș vrea să am două. Vorba. Ce glume făcea? Erau de-alea așa de... Doi polițiști intră într-un lift. Erau decente și zicea că a venit în control în secție pe medicală și spuneau asistentele, ca să dormim noi bine, că următura de noapte. Ce Auzi, stai. Stai că vine întrebarea. Vine. Nu, că întrebarea este, de fapt, e flirting-ul din anii 80, știi? La atenție! Am venit în control! Hai măi, gică, mă, nu mai ai, mă, că nu mai cu prostie atâta, mă, nu mai, ce control? Noi suntem la medicină aici, nu la poliție. Eu controlez pe toată lumea. Acum e sexual harassment, știi, da? Nice, ok. Și ce ai făcut? Cum ai scăpat de hărțuire, de filtrare? Păi n-a scăpat, asta a fost problema. Păi și unde e acum, domnul? Sunteți căsătorită cu domnul? Mi-a dat mesaj până la urmă și l-am ignorat. Că ei am zis că era și noi să-i chemăm, că am avut probleme cu un pacient. Și a zis, notați numărul meu aici. Îl rezolv eu? Mai întâi pe el și după pe tine. Deci domnul polițist a reușit până la urmă să-ți ia numărul de telefon. La întoarcere, că la întoarcere am zis că o pot pe trepte să nu mă mai ciocnesc cu el. Dar că a venit repede după mine și alea 4 etaje n-au fost niciodată mai lungi. Deci asta e telenovela românească. Numai iubirea, a? Asta zice și domnul. Cum îl numiți, domnul? Că jucase la Dinamo băiatul ăla, că prea a alergat pe muscul. Nu știu dacă merge referința de Dinamo. Nu știu, e cu fotbalul pe aici? Suntem fotbaliști? Nu prea, trebuie să schimbă. Aveți una de tenis? Ok, la aplauze pentru doamna, bravo, a scăpat de poliție. Hai că mai găsim niște chestii. Când eram mică, 7-8 ani, am vrut să mă răzbun pe fratele meu, care avea 5-6 ani. Așa că l-am împins în găini. Și am aruncat pâine pe el. Nu se găsește, e deja destul de diabolică treaba, știi? Ăsta e un plan analizat. Și după aia ne explică, găinilor le place pâinea. În caz că erați puțin confuz, găinilor le place pâinea. Deci tu la 8 ani deja aveai planuri cum să aveai interacțiuni cu găina la day-to-day basis. Cine a pis pe fratele în găini? Vă dați niște detalii? E ok. Tu? Dacă te-a dat în gât domnișoara, da? Cum vă numiți? Andreea? Unde e fratele acum?
La Curci? S-a dus la Gâște? Unde? La ce țară era? Unde? La ce județ? Argeș? Ah, avem aici un cunoscător de rucări. Rucări? Rucăr. A, deci toată lumea știe de rucări, numai eu nu știu, ok? Eu știu de rândicul sărac. Dați mai... și fratele tău, câte găini aveați? Cel puțin 10. Opulență la rucără? Și l-a impis. Ia mă! Caută la ouă! Și l-au rănit găinile pe fratele tău? Nu, cât mi-aș fi dorit. Eu i-am dat cu pâine în ochi, dar găinile nimic, știi? Eu m-am dat cu pâinea în ureche. Dă-i! Dar de ce ai vrut să te răzbuni? Aici nu văd decât că era mică, am vrut să mă răzbun. Dar ce a făcut copilul de 5-6 ani ca să merite răzbunarea ta? Sunteți mama? Sora sunteți? Prietena, s-a născut și mi-a distrus viața. Acum, fratele tău, ce face? Mai e... Nu mai e cu găini. Nu mai e găină? Acum e cu cocoșii. România lui Nicușor Dan, a? Sau cu ce e acum? Ce face? E polițist? E? E agent vânzări. Agent vânzări? Ah, ok. Sunt patru uși, așa. Da, și tu ce faci? În IT, ok. Ești software engineer? Data analyst? Ce fel de data? Asigurări? Ok. End of conversation. Ok, we are... Nice. Și prietena ta de unde este? Cum veniți? Laura? Tot în asigurări? Ce? Ce? Procurement. Ok, dumneavoastră găsiți găinile. Și după aia le omorâți, le punem la mega imagine. Ok, aia să fac. Le vinde fratele, da? Le vinde la... Să rămână, aveți găini? Găini avem! Curci? N-avem. Ok. Ok, bravo, aplauze pentru ea și pentru faptul că am vrut să-și omoare fratele. Avem poliția, ne cauzează probleme azi. Următoarea chestie zice: mama a fost lovită de 2 polițiști sub acoperire. Nu știu. Lovită? Nu știu dacă a fost lovită cu umbrela. Cred că a fost lovită cu bătaia. Cum? Erau sub acoperire? Erau sub acoperire ca ce? Ca civil? Erau... Mama era în mașină. A, deci tu aceeași persoană, Silvia. Deci Silvia nu a probleme cu poliția, ok? Poliția mă agață, o agață pe mama. Suntem hărțuiți constant de polițiști. A lovit-o în taxi. A luat taxiul? Da, și din ei au ieșit 2 inși înalți frumoși. Cătușile, vedeți? Acum e... Ok, și au ieșit și erau de la polițiști. Da, au făcut amiabilă. A dat-o la pace. Deci, vezi, nu ziceți la nimeni, că noi de fapt sunt poliția. Era numărul 3 AI. Dar a doua zi a chemat-o șeful de la secția respectivă, i-a rupt amiabila în față, i-a dat amendă și puncte de penalizare, iar polițiștii s-au simțit atât de prost că au plătit amenda. Deci, în imaginația mea, polițiștii erau în mașină și mama era pe jos. Așa m-am imaginat pe scenariu, da? Și în scenariu, când l-am imaginat eu, ea s-a dus la poliție, polițistul, șeful de acolo, a zis: bă, marși de aici, a fost vina ta, că prea mergeai încet. Sau era mama și în mașină? Mama era în mașina ei staționară. Ah, pe ce staționezi așa degeaba? Și cât a fost amenda? 2000 și ceva de lei, o chestie. Aproape 200 de găini? Nu știu. Nu știu câte de găini. Ok, și după aia n-a dat pe mine în judecată, nu s-a certat cu ei, nu s-a dus să facă scandal. N-aveai cu cine să te cerți. Asta e un fel de rezumat al României. N-aveai cu cine să te cerți. Te cerți cu ei? Dar sper că mama ta e ok. Acum e ok mama ta? Da, din fericire, doar mașina a fost bușită. Am discutat de la asigurări. Poate mă ajută, știi? Nu era, mama nu era bușită. Mama e doamnă respectată, nu? Cu cărtușe, ați vrea să bușiți dumneavoastră ceva, a?
Sunteți siguri acum? Mai mama când... N-am fost căsătoriți. N-am fost căsătoriți? Te-ați bușit și ați plecat? Ce-ați făcut? Știu eu un popă dacă vă vedeți. Mă gândesc și la mulți ani. Vecinilor mei de peste gard nu le plac trandafirii mei, pe care îi taie fix înainte de flori. Niște psicopați, eh? Sau probabil nu sunt fan PSD, eh? Niciun PSD la mine la gard, ok? Mă rog, Ciolacu nu mai e acum, eh? Ciolacu era Ciolacu de la Buzău, care Buzău a dat țării astea numai valori. El dă Udrea și Ciolacu, right? Da, alea a fost. Cărnați de pleșcoi, cum le zice noi, ok? Pisica mea, deci trecem de la trandafir la pisică. Pisica mea, pentru că ei au niște câini care latră când văd pisica mea. Asta e, de auzit, aia a fost, da. Nu le plac trandafirii mei și câinii lor latră la pisica mea. Justiție pentru pisica mea, știi? Ai mai scris ceva? Nu înțeleg ce ai scris, că ai scris cu trandafirul, probabil. Ne dă detalii? Ok, lăsăm. S-a tăiat trandafirii și pisica a plecat, ok? Ce mai avem? Mai avem? De 4 ani de zile, fosta a mințit că era la medicină. Hai. Cum ai crezut-o? Păi știa să pună mâna. A zis că e doctoriță, că știa organul. Și la ce a fost până la urmă? Dacă nu la medicină? La nimic? Dumneavoastră stăteai ce a suferit? Ați avut probleme? V-ați dus? Ok, ba altcineva. Sunteți la medicină? Ok, azi cu doctorii nu mai cred acum, ok? Dumneavoastră la ce sunteți? Nu doctoriță așa. Nu se știe, ok. Și la medicină și ce v-a zis? În ce Dumnezeu la medicină? La ce era? La nimic? O ducea la facultate? Pentru 4 ani? Atâta benzină? Atâta gaz? Și o lăsai la facultate și ea 8 ore pe zi? Video chat. Alright, da. Nu știu, da, și dumneavoastră acum ați văzut o dată domnișoare, dumneavoastră cum o cheamă? Simona și? Alex și Simona. Simona și Alex, Alex și Simona, ok? Și unde v-ați cunoscut? La facultatea de medicină? Sau unde? Aveați un prieten, acum ai zis nu mai, acum fac background check, știi? Un prieten care știe un prieten, recomandări, da? Și cine te recomanda? Verișorul lui, îți dau eu un scris aici, că e la psihologie, ok? E cu capul. Cu capul meu, cu capul tău, cu capul. Ok, very nice. De cât sunteți psihologă de profesie sau învățați? Lucrez cu companii. Cu companii? Deci compania are probleme la cap? Și da, le-am zis că da, doamna Simona. Și ce faceți la companie? Gen, dacă cineva are ideați de-astea de... Aia e sus, are... Dezvoltare. Cursuri de dezvoltare. Dezvoltare? Ce dezvoltăm? Colaborare, comunicare. Colaborare, comunicare. Bine ați venit la cursul de colaborare, comunicare. Avem aici niște cătușe și avem niște polițai. Colaborați. Comunicați. Și cum arată o zi de lucru pentru dumneavoastră? Vă treziți la ce ori? Nu prea seamănă între ele, dar dacă am curs, mă trezesc la 6. 6? La cât e cursul? 9-10. 9-10, ok. Și 3 ore aveți nevoie. Știe mai târziu că se trezesc mai târziu. IT-ști, ok. Și vă duceți acolo, la ei la birou vă duceți. Da. Și ziceți, bună ziua, domnilor IT-ști! Și ei sunt... Nu mi-a zis nimeni niciodată, domnul. Ce onoare! Și după aia cât stați cu ei în cameră? 8 ore. 8 ore? Tirați aia, dracu, să fiți, poate nu colaborați, ok? Nu mănâncă nimeni, nu bea nimeni nimic, nici la WC-ul. Nu vă colaborați, să vă sar capacile, ok? Care a fost cea mai dificilă colaborare care ați... E mai rezistent la colaborare, la... Am semnat hârtii, n-am voie să spun. Ok. Erau dușmani așa, dușmanoși, așa? Și dumneavoastră ce faceți? Antreprenor, ok, da. Vindem online pe Amazon, cumpărăm. Care e produsul cel mai căutat la dumneavoastră?
de-aia a venit doamna care era la medicină, că tot curează masaje, nu? Aparate de masaj. Unde se masajează? Pe picior? La spate? Cam peste tot, da. În pachetul complet. Te băgăm în masager și ești done, ok? Ok, aplauze pentru ei, bravo lor! Atunci mai aici, mai are doar câteva. Proful de TIC. Mai știți ce e TIC? Tehnologie, informație, comunicări. De ce nu? Proful de TIC a avut 250 de bitcoin, dar i-a vândut în 2010. Aia e. Ați aflat de bitcoin, domnul? Cu bitcoin de astea, cu monedele digitale? Nu cunoașteți, bani de ăștia fake, așa? Care... La valiză. La valiză, puneți acolo așa, că asta e problema, că bitcoin, inflația, de fapt, ok. Lăsăm bitcoin-ul. Are ceva bitcoin? Smart, never admit it, ok? Niciodată nu recunoști. Că vă dau ăștia, vă dau în cap ca să vă scoată parola. Am probleme cu vecinii. Pisica vecinilor mei face pipi la ușa la noastră. Eu cred că trebuie să retaliezi. Să faci pipi la ușa lor. Singura modalitate de a... Sau pe pisică, știi? Prinzi pisica și te piși pe ea și o trimiți înapoi la ea acasă marcată, ok? Și ei o să trebuiască să retalieze. Dar tu nu ai pisică, așa că o să folosească propria lor pisică ca semn de retaliare, ok? Retaliere. Cine are pisică? Hai să facem un sondaj aici. Aplauze dacă aveți pisică! Aplauze dacă aveți cățel! Aplauze dacă aveți copil! Aveți copil? Cățel n-aveți, nu? Pisică nu? Aveți pisică și copil? Lumea are de doar, că domnul are și o pisică, tot lumea are un animal, da? Câți ani are copilul? 7 ani? 17? Păi dă-l afară de casă, că acum să-ți caută job, știi? La numai copil, la 18 ani, la muncă, nu l-a întins mâna! 17 ani. Și acum e la un moment foarte... 17 ani. Facem și noi o matematică. Cât vine 17 ani? S-a născut când? 2008. Deci copilul dumneavoastră s-a născut în Uniunea Europeană. Bă, băiatule. Deci i-ați luat ce? A avut și PlayStation, a avut și... Așa, bravo, ok. Ne țin în tradiție românești, ok? Ce i-a dat PlayStation? Tetris, mă! N-a vrut PlayStation, ok? 2008. Și ați avut probleme cu el. Când eram noi copii, așa, eu sunt născut pe 89, la noi, mai duceam la țară, mai o găină, mai un curcan. De asta așa ne jucam cu calul. Trăgeam de coadă, îl dădeam picior întins, era chestia asta. Copilul dumneavoastră cum se distrează? Ce face? La 17 ani știu ce faci. La 17 ani știu și eu ce făceam. Mă închideam în cameră cu Biblia. N-aveam jucărie, aveam o jucărie. Dar rămâneam fără gloanță, rapid, știi? Așa, ce faci? Se întâmplă, joacă online, joacă jocuri. Aveți... Mergem în oraș, este băieții. Ce probleme vă face? Se bate? Ok, nu știți dumneavoastră? Ea nu te mici la matematică, că acum cu Nicușor... Asta vreau să zic. Asta vreau să zic și eu, lasă-mă să te... Nicușor acum o să rezolve problema asta. Vine cu Nicușor, îi dă radical din 22 și o să învețe. Acum, niciun problemă. Dacă are problema matematică, te duci la ChatGPT și... Ok, aplauze pentru ei și pentru copilul lor. Bravo lor! Hai, mai întrebăm asta, să mai ce lumea. La 14 ani am mers la ziua unei prietene. Acasă la ea. Eram 5 fete. Părinții plecaseră. După ce toate s-au îmbătat, eu având grijă de ele, au început să se comporte ca și când erau cuplate. Toate se sărutau. Asta cred că e de la copilul dumneavoastră. Ați adus-o de acasă și a spus acolo. A zis, mami, uite, pune asta acolo. Acum întrebarea, persoana care a scris asta, ești fată sau băiat? Sunt fată. Ok. Deci, Nicușor Dan. Deci ai fost la un party cu fete, un slumber party,
Unde e asta? În București? Nu, într-un sat de pe lângă Pitești. Deci, era LGBTQ+ la Pitești. La Pitești era WC-ul în curte și lingăul în casă, știi? Și cum s-a întâmplat? La ce oră a început? De bandada? De bandada am început pe la 8 seara. La 8 seara? Că voiam să ne culcăm până în 11. Avea un plan. Avea școală dimineața, da? Păi și cum a început treaba? Tu erai, deci tu, asta a fost ceva nou pentru tine, da? Da. Nu ți-a zis nimeni, nu era o invitație. Vezi că la 8 punem Britney Spears și sau cum ai aflat? Păi, am invitat la ziua ei. La era ziua ei, Da, au plecat părinții de acasă. au plecat părinții de acasă. Și au lăsat... Când părinții pleacă de acasă, lesbienele pe masă, știi? Au lăsat băutura la discreție. La discreție. Părinții erau, noi plecăm, dar... Vezi că avem Damigiana în beci. Fiind vicinată și am votat toată lumea. Eu n-am avut treabă că eu aveam 14 ani. Ziceam, Doamne, cum pot să beau eu? Pe ele n-aveau tot 14 ani? Ba, nu, da, 14, 15, dar... Când vicinata merge. Ok? Și tu erai foarte cu minte de la Pitești. La Pitești, așa, am băut doar bere. Că vicinata e cu satana. Ea e roșie, care e bă dracul ea. Așa și după? S-au făcut mangă și am început. Mangă, ha? Mai țineți minte de mangă? Ok? Și Am început să se sărute între ele. și tu ce ai zis? Că mi-am făcut cruce. De când cu Uniunea Europeană? Și după aia ați mai vorbit despre chestia asta the next day, ziua următoare sau? Nu, absolut deloc nu, pentru că eu am rămas singura trează și am avut grijă de ele și... Să nu rămână sărcinată, corect. Ok, bravo, Ranu, aplauze. E o experiență de copil pe care o să pună Nicu Șordan în toate școlile. Alright. Fostul meu are o decizie cu magazinele vecinului. A făcut credit la bancă, adică părinții lui au cumpărat o casă și un Opel Calibra. Foarte multe detalii în povestea asta. Deci a cumpărat Opel Calibra. Cine are un Opel Calibra să facă gălăgie? E mașină bună sau e mașină nașpa Opel Calibra? Hai că aflăm acum. Din 1900 și ceva. Deci Opel Calibra era înaintea lui Ceaușescu. Știi? Asta a fost. A fost Opel Calibra, regele Mihai, Marașalul Ion Antonescu. A mers până în fundul țării ca să o cumpere de la un polițist. După aia a adus-o în București, unde s-a rupt mașina în două. Era 100% rugină. Apoi m-a sunat să-mi bocească la telefon. Deci s-au întâmplat foarte multe chestii în biletul ăsta, știi? Opel Calibra, polițai, mașina. De ce v-ați despărțit? Pentru că a venit înapoi fără Opel Calibra? Nu, ne-a despărțit pentru că m-a înșelat. Ah. Și m-a înșelat cu tipa cu care s-a dus să cumpere mașina asta. Deci s-a dus să cumpere Opel Calibra și după aia i-a dat, dar rupt Calibra în două. Că s-a rupt mașina în două. Păi și o știai pe fata asta? Da. De unde o știai? Hai să intrăm în telenovelă. De unde o știai? Sunteți prietene? Da, fosta unui prieten de-al meu. Păi era fostă pentru un motiv. Și ea era despărțită de prietenul ăla și tu ai avut încredere în prietenul tău să ducă cu ea la Opel Calibra? În fundul țării? Nu, dar... Nu. Am avut și eu. N-am avut încredere, la ce să fac? Să mă duc eu? Atunci era deja despărțiți cam de o lună și na. Păi dacă erați despărțiți, cum te mai înșelat? Asta e o roasă în... E friend, știi? Era... You were on a break! Ok, you got the reference. Ok, și acum ești singură sau ești? Nu, am pe cineva. Unde? Cred că încă muncește. Eu cred că s-a dus la un Opel Calibra. Ce muncește prietenul tău? Sau prietena ta? Nu, prietenul.
economist, deci tot așa. E economist. La 8 seara, lunea. Face și de economia așa la... Are niște telefoane unde e vină, care are niște economii de făcut la... Și tu ce faci? Că... Eu lucrez la o firmă de post-producție publicitară, fac 3D. Ah, ok. Sounds like, you know, interesant. Și de când ești cu prietenul tău care e economist? De 3 ani. De 3 ani? Și cât mai dai? Așa. V-ați mutat împreună? Încă nu, urmează. Păi, dacă vreți să fii economist real, dacă vreți să faci economii pe bune, Corect, da. unde stă domnul economist? Spun București în aici. Ok. Și dumneavoastră? Drumul taberei. Nu știu cât. Nu prea, economiile nu prea se... Nu prea au loc aici, știi? Nu prea vin la cap. Și cu cine mai ești seara asta? Mai venit cu niște prieteni, cu niște prietene? Cu o prietenă de-a mea. Cum o cheamă? Teo, cea cu problemele și cu problemele. Ah, ok. Zis, Teo, noi venim aici și ani și toată lumea scrie în bilet, ok? Am înțeles? Scriem un bilet să așteptăm băiatul ăsta, ok? Hai, și Teo, tu de unde o știi, bă, domnișoara? De la general, am fost colegi. Wow! Ce prietenii lungi aveți, ha? În Pitești. În Pitești? Ah. Știți cum e în Pitești? Noi în Pitești suntem prieteni pe viață! It's not a pinky swear, it's a tongue swear. Mă jur pe limba. Fac cruce pe limbă. Alright. Aplauze pentru niște reprezentare strong de la Pitești seara asta. Avem... Eu știam că Pitești e așa de aproape de București. Eu știam că la Pitești poți să te București, de la București poți să te Pitești, dar e de fapt la 11 km de aici, știi? Vecinii noștri nu vor să dea bani la curățenie. Pentru că ei stau la parter. Și nu au treabă cu restul scării. Asta sună ca o problemă foarte de România, știi? Că gen aveam și noi problemele astea și probabil ați avut și problemele astea când trebuia să vopsim blocul și erau vreo 2-3 apartamente care și ei nu vopsesc blocul. Ei trebuie să vopsesc din afară, dacă vopsesc dinăuntru. Și vopseau ăștia blocul și isolau blocul și era așa. O bucată de insolată. Se mai face asta? Nu știți? Spune așa. De când cu încălzirea globală nu se mai face, a? Și cât trebuie să plătești la scara blocului pentru curățenie? Cam cât e prețul, știi? Tu te ocupi de chestia asta? Nu? Cine plătește la voi întreținerea? Nu știu că vine tot întreținerea și nu e și avocat. Pe dumneavoastră? Biletul? 150 de pe scară pe lună? 200 de? Scump. Aproape 4 maci alate, hă? Pe ce cheamă? Matei și dumneavoastră? Andreea? Și veți amândoi împreună? De când? 6 ani? Că nici ai 24 de ani, câți ani ești? 25, la depăcită așa o leacă. O leacă de la Buzău, ok? Și cum v-ați cunoscut voi? La liceu? Și de la liceu sunteți împreună. N-ați făcut niciun Tinder, nicio indiscreție, niciun Bumble, niciun import-export, nimic, da? Când din București, amândoi, da? Și a fost la liceu? La ce liceu? La Spiru? Tot la Spiru? Mai e cineva la Spiru? Da? A, și voi sunteți împreună cu ei. În Spiru, cred că e aceeași chestie ca la Pitești. Deci, vedeți, Nicușor Dana e președinte, ăștia sunt într-un trouble. Știi? Îi cunoașteți pe împreună? Nu, nici nu. Unde? În ce clasă ai fost la Spiru? Încă suntem la Spiru. Ah! Voi sunteți la Spiru acum? Pentru că aveți 17-18 ani sau ați rămas în repetent 6 ani? Da? Nu, ok, voi sunteți ce vârstă aveți? 18. 18 ani? Bro, no offense. Tu ai barbă de 64, știi? Ai barbă de 35, eu cred că se schimbă poliția. Că ăsta face cosplay de 18, dar de fapt are 36 de ani, știi? Ce, l-a stăt în ultimul an? Dați bacul acum? Nu! Anul viitor? Sunteți în clasa 11?
Matematica nu merge. Mi se pare că ați început școala la 9 ani sau la 8 ani? Vrei cu clasa 0. E clasa 0 acum? Eu n-am făcut clasa 0, eu am fost la grădiniță și la grădiniță era o tanti și zicea, ieși afară, joacă nisip. Dar nu vreau, nu te că e din programă. Du-te, dacă nu-ți dau una... Să ce ai nisip, ce ai nisip la fișă. Clasa 0. Și de care e cadrul pe clasa 0? Deci la clasa 0 ce învățai? Nimic. Da? Știi ce vrei să faci? Te duci la facultate? Vrei să te faci inginer? Nu să faci artist? Ce vrei să te faci? ITist. ITist? Da. Așa a vrut mama, ca tata, de înaintea mea, 3 generații de IT-ști în țara asta, mă duc să codez în Python. M-a avut bunul Dumnezeu, ok? Mă duc să fac merge pe production, de asta fac. Și dumneavoastră? Dezvoltator de jocuri? Ce fel de jocuri? Știi deja? Ce mai dă Dumnezeu bani, știi? Deci voi sunteți cu părinții despărțiți? Deci ai fost cu ea, cu ea a fost ideea să vedeți la show. Ai văzut pe așa asta și după aia trebuie să convingi pe părinți să vină? N-a trebuit să-i convingi. Dumneavoastră mai consumați comedia mea? Ați văzut? Așa, am niște glume cu Andrew Tate, vă arăt mai acolo, nu e problemă. Într-o zi, bunicul a luat un om al străzii și l-a invitat acasă. I-a dat să mănânce. Au băut împreună, s-au simțit bine. S-a îmbătat bunicul și dintr-o dată s-a gândit că acest om al străzii a venit la el în casă, de fapt, să se dea la nevasta. Așa că l-a luat la bătaie. Și l-a dat afară din casă. Și vreau să vă reamintesc că bunicul l-a chemat. Deci dați seama ce, experiența a avut ăsta. Era pe stradă, săracul cerșea, deodată i-a pus Dumnezeu una în cap, a luat cineva acasă, ia-mă pe aia, mă, tu ești fratele meu, mă, bă, în viața asta toți suntem oameni, bă, suntem frați. Și după aia la bătaie. Deci ca să vezi, nimic nu-i gratis în viața asta, știi? Nimic nu-i gratis, știi? Asta e, unde ești? E tot la doamna Teo din zona aia sau de... Cine-i cu povestea asta? O știi de la bunicul sau de la omul străzii? De unde ai aflat? Ok, nu-i problemă. Rămâne anonim. Poți să rămâne anonim. Bă, ce experiență. Eu vă recomand la toți. Să ajutăm pe cei... Ce mai avem? Vecinul meu este George Simion. De la mine din baie se aude cum își ascultă discursurile la TV. Băi, cam de căcat așa. E chiar George Simion vecinul noastră? Da. Și dă tele... Da? Unde sunteți? Da. Stați în același bloc cu George Simion? Perete în perete? Cu vila lui? Păi și vine, stă la bloc cu 2 etaje, ceea ce nu am văzut. Am și la realitatea câteodată. Și ce face? Gen, ăștia de la reporteri, la scara blocului, plătește mai mult la scara blocului? Pentru că... Nu știu, dar da, le așteaptă reporterii la scara blocului, șoferul în fiecare dimineață. Avem inside information! Șofer în fiecare dimineață? Ok, interesant. Și aveți și voi niște meeting-uri de astea în bloc de când schimbăm faianța? Când vine la meeting-uri sau ce ne reprezintă? Cred că merge, că nici eu n-am mers deja. Să mai zi data? N-am mers nici eu, deci nu știu să zic. N-ai mers nici tu, nu ne interesează. Stau dreacu de scara blocului, ok? Sunt probleme în viața asta. Și cam până la ce oră stă el trează așa? Că nu trebuie să rămână cam mut, așa? Acum a fost liniște, că e Polonia. E De sezon. de sezon, da? Interesant. Și de când s-a mutat el, înainte să v-ați mutat dumneavoastră? Eu am mutat prima. Și după aia a venit el și... Aia a venit el, dar între timp și eu am mutat de acolo. V-ați mutat acum. Dar mi-a rămas apartamentul și aud de la vecini. Și vă duceți, apartamentul acum e în chirie sau e... Da, e închiriat.
dacă aveți bani, aveți oportunitatea de a face ceva super amuzant. Puteți să închiriați apartamentul de lângă George Simion și să puneți discursuri cu Nicu Șordan. La maxim, non-stop, știi? Bună seara, București! Bună seara, Europa! Pui pe Andreea Esca pe like, on a loop, știi? Câte camere are? Apartamentul meu sau al lui? Da. La el nu poți să intru în casă, știi? Știi, facem război psihologic, știi? Asta mă gândesc, da? Gândeam să iau și eu un apartament în București. Și cine știe, ne pregătim pentru următorul tur de alegeri, știi? Facem așa, o subliminale, punem, știi? Și a venit vreodată domnul Călin până în vizită? Tot șofer, ok. Câte camere aveți dumneavoastră în apartamentul ăsta? Două camere? Și o baie? Și o baie. Și de unde se aude cel mai bine? Din WC-ul? Din baie, da. Din baie se aude? Deci aveți așa până aerisire sau ceva. Stați așa în baie și... Bă, nu-i bine. Ăștia se repetă discursul, ok? George Simion în fața oglinzii. Țara asta! Aplauze pentru doamna care stă dulap de dulap cu domnul George Simion. E greu cu politica asta, parcă nu era așa de agresiv. Acum s-au făcut două tabere concrete, știi? E ca în America, s-a polarizat toată treaba. Înainte mai era așa, când era pe vremea, când era Vadim Tudor, nu era. Alright. Bad date. M-am cuplat cu tipul, beată fiind. Era a doua zi când am mers cu el la date, am venit îmbrăcat în cowboy. Eu am fost inspirat de Your Moves at Night, știi? Ciocate, curea cu cal mare, pe și mânzu. Trebuia să-i spun că plec, pentru că a intervenit ceva urgent. Stai că n-am înțeles. Și la primul date nu era în cowboy? La prima interacționare? Ne mai zici detalii? Ok. O lăsăm. Bă, dar cowboy nu e așa. Dacă vine cineva la date copălărie, dumneavoastră, domnule, dacă vă zic sau sunteți împreună, da? De când sunteți împreună? De 9 luni. Corect? Ești ca muscă buja asta. 9 luni ai numărat tu. 3 ani împreună. Sunteți de 9 luni? Ok. Da. Unde v-ați întâlnit? Pe prieteni? Recomandare? El stă cu George Simion? Deci cum prieten cineva ți-a zis: hei, știu o fată. Și știu că ție-ți plac fetele. Sau cum îți recomandările astea? Sau e, bă, nu mai fă la... Pot să continui, că avem și minori. Sau cum, tu ce faci? Eu sunt inginer. Inginer? Like, cu tractorul, cu podul, cu software inginer? Automatizări. Automatizări, ok? Și dumneavoastră? Automatizări? Ne, dezautomatizări. Sau unde? Nu mai muncești, da. Proiectant, ok. Deci vreau pe cineva, dar vreau să fie inginer. Nu vreau un cowboy, exact, ia. Și a spus la un date, deci prietenul tău? Nu, fratele meu e împreună cu prietena ei. Zic, bă, numai eu? Ai și tu o leacă, hă? Și prietena ta a zis, băi, am verificat, e din nație bună, știi? E rădăcina strong, știi? Și după aia ai zis tu, băi, și așa. Lucrez toată ziua, n-am timp de aplicații. Și unde ați fost? La date? La suc? La un ciucaș? Păi munte, pe un traseu. Pe munte? Din prima fază? Stai ca Elodia, știi? Gen la... S-a pișat cioacă între... Never ends, yes? A fost pe munte? Your first date, primul date a fost pe munte? Și ne mai întâlnisem până atunci, dar acolo... Na. Vă văstăți așa. Vă văstăți. Hai pe munte.
Nu pe munți, efectiv, la... La poale. 3 zile la poale? Let's keep it clean, ok? Da, și după aia, după poale, ați fost la casă. Acasă și acum ați mutat împreună sau? Acum urmează. 9 luni, vezi, nu e așa greu. Se zici un nenoroci tu ăla de economist. Glumim. 9 luni. Ok, 9 luni și unde vă mutați? În sectorul 4. Ok, frumos. Deja v-ați proiectat totul, de rezolvat, ok? Nice. Și fratele tău i-a zis și iată, îi dai și o bere? Ce mai dat? 2 beri, un mic. Te ajunge ce alcoolist se face, ok? Și tu cu prietena ta? I-a zis mersi, o recomandare foarte bună. Dai seama dacă ăsta e bun, îl vreau și pe ăla. Știi ce? E și afară. Ok, aplauze pentru ei, bravo lor. Avem aici un bazm. Seara după Paște, într-un sat din Ilfov, 2025. Mă plimbam cu prietena mea pe stradă și am văzut un gard. Un gard de lemn făcut sândrie. Până să procesăm ce se întâmpla, am văzut făptașul. Un bețiv. Poate un drogat. Pe la 20 de ani, chipeș. Cu o dita mai bâtă în mână. Era chill om. A încercat să mă pupe. Pe obraz. Dar l-am mințit că m-am rătăcit. Asta, stern. Asta a fost. Dacă vreți să aflați cu stern povestea, trebuie să cumpărați toată cartea. Știți asta? Care cartea este de vânzare de mâine în toate librăriile. Caritas nu. Cărturești, împreună cu albumul lui Dani Mocanu, că acum Dani Mocanu a venit clace așa, a venit ca ultimul Avenger, da? Fix la țanc. Țanc n-a fost, ok, bravo. Unde stai? Unde ești cu bețivul? Eu. Tu ești? Și nu eram cu ea, și prost, eram cu prietenii și nu am mințit că am rătăcit, am mințit că am răcit. Ai răcit! Deci, a venit, a dat noroc cu mine, a dat, mă rog, cu restul prietenilor mei, a pupat pe braț așa, până nici o știi cum te pupă bunică dacă când te vede. Nu am crezut că era un baz, dar de fapt era un raport de hărțuire sexuală, știi? Și apoi s-a dat bine și zic, nu, rămân sărăcii, nu vreau să-ți dau. Nu vreau să-ți dau niște zahăr, mamă. Îmi curge bucul. Deci omul meu a fost atât de trist. Și apoi a venit ceva prieten de-a lui din curte și ne-a chemat să bem șpriț cu el pentru că cunoștea pe unul dintre prietenii mei. Și n-am mers. Asta, ține minte, asta a fost seara după Paște. Într-un sat din Ilfov. Seara pe deal, seara în Ilfov, yes. Deci ăsta era beat, deci nu era beată după Paște, că Hristos s-a înălțat. Și ăsta bătea gardul cu buta. Era gardul unui nebun de pe strada pe care stau. Nebunul avea gardul. Vă vezi, bă, ce economie avea pe vremuri? Până și nebunii aveau gard. Sau era gard așa în jurul lui, în mijlocul străzii. Și s-a venit să te pupe. Ua! Hristos a înviat, nu că am muci. Aia era. Muci. Și nu te-ai pupat cu beatul, În bețivul. mod evident că nu. Ok. Te-a văzut cu barba aia, a zis, băi, ești tata! Ne știm de atâta vreme! Nice. Și la info erai acolo și după aia v-ați schimbat messengerul, ai luat. Nu, după aia au venit niște prieteni de-a lui în ceva mașină și s-au urcat în mașină și a plecat. Nu știu. Avea Uber. Bărbății, vezi? Și aia, ați fost la păhărel cu aia? N-am fost, că... Am 17 ani. Acum ești ok. Am trecut peste traumă, da, ok. Peste traume, ok. Deci era raport de la poliție de aia. Că nu am ști că pe un baz. Dar lasă să pe un baz, așa. Tu vrei să la IT, ai un talent pentru literatură, ok?
Deci ai fi convins, dar Eminescu e în... Așa, ai o creangă în stomac, știi? M-am trezit după anestezie și eram plină de sânge. Nu era sângele meu. E greu acum, că se face economie la spitale. A băgat doi, fac, așa. Și-a întâmplat, la cui era sângele? Perna era plină de sânge. Perna? Ah, ok. Perna era plină de sânge. Îți dă pernă la anestezie? Am început să dea la fărăs ca să... Strigă bunicul Șordan, acum ai confort și când ești la... și când dormi. Și ce te operaseră? Te anesteziase așa de forfan sau? Nu, la mână, mi-am avut una ruptă. Ce ai avut? Mâna. Mâna ruptă, ok. Și Ce-ai am pățit? văzut că a greșit operația când am văzut că Era... e sânge pe pernă. Păi și de ce era sânge pe pernă? Nu știu, era altcuiva. Ha, tu te-ai trezit și era sânge pe perna pe care ai dormit. Dar ai aflat până la urmă ce s-a întâmplat? Era de la cineva. De dinainte. Ce da, dar nu ți-a dat nimeni ce explicații. Nu, am vrut să schimb de câteva ori, dar n-a apucat să dau bani, știi? Nu mi-a dat bani și hai să nu sperie pe ăsta, acum aveți ce de bani. N-ai plătit, vezi? Așa, asta e operația pe gratis, vezi? Ți-am tăiat urechea. Acum ai toate mâinile întregi? Ești cu prietena? Da. Mai, dumneavoastră, dormiți cu el așa, nu mai treziți într-o baltă de sânge? Sau... Nu. Nimic, deci nu era dinainte. Ok. Bun, aplauze pentru el, bravo lui. Hai de ce mai avem aici. Wii Console Era. Vă explic într-o secundă. Momentul ăla din copilărie, când eram noi mici și aproape spărgeam televizorul cu telecomanda de la Wii și sper să nu te omoare ai tăi. Deci, vedeți acum, noi toți aici suntem niște amărâți. Că nu știm ce e aia Wii, știi? Voi știți ce e aia Wii? Nu știți ce e aia Wii, nu? Wii e un fel de consolă de joc de la Nintendo, în care îți pui aia pe mână și te joci, știi? Deci asta trebuie să fie de la cineva mai tânăr. Cine a avut Wii-ul? Ah, ok, dumneavoastră, ok. Doamna care este, domnișoara, care este acum în clasa 11-a, da? Care aveați Wii. Ați luat Wii? Da? Ce părinți minunați! Nu i-ați luat, l-a furat! A fost la vecini acasă? Da. Și avea Wii. Am avut tete, am avut aia cu pușcatul cu rațele, știi? Bravo! Mă bucur pentru tine, că ai avut o copilărie. Wii! A uitat mama să ne ia de la grădiniță. Și pe mine și pe sora mea. Pentru că descoperise jocul Zuma. Îți dai la pe telefon de combini un fel de tetre, știi? Un fel de Candy Crush. Știți Zuma? E pe telefon? Pe calculator? E maică ta? E maică ta. Nici știu dacă e Zuma. Ai văzut din nou? Inventam și eu. O fi un Candy Crush ceva. Să pară așa mai hip. Ce era Zuma? Cum se Zuma? Și trebuie să înghiți bilele? Ca să pe niște bile și cumva dacă scripa și erau 3 bile, se spărgeau. Și trebuia să le limbi pe toate. Mai zi doar ultima parte. Trebuia să le limb pe toate. Ok. Când eram în facultate, am ajuns la cămin și m-a luat somnul. După amiază, am găsit pe telefon 50 de apeluri și 40 de mesaje. M-am trezit cu poliția la ușă, pentru că ai mei m-au dat dispărut. Dar când ai dormit, frate? Ai dormit așa de rău că te-ai trezit cu sânge pe pernă? Sau ce ai... Deci cât ai fost dispărut? Cât ai... Câteva ore. Câte ore? 4. Câteva ore? Câte? 24. O zi întreagă, dar ai dormit așa de mult, ai fost obosit, ce ai făcut? Eram obosit, doar 4 ore am dormit, da. Și după aia ai dormit 24 ca să... M-am putut că a atins poliția. Deci poliția a venit... Domnul Ion! Mă gândesc că te cheamă Ion? Nu, doamne. Cum te cheamă? Sorin. Sorin! Sorin! Sorin nu e aici. Doarme. Și părinții tăi unde sunt? Din Pitești. Ia uite părinții și așa. Sorin a răspuns de 24 de ore. Se linge cu alții în cămin! Se linge, Sorin! Că poliția! Aplauze pentru Sorin. Terminăm. Mersi frumos că ați venit la show.
Sper că a plăcut. Aplauze pentru toată lumea care ați participat. Aplauze pentru Luana, pentru Clubul 99, pentru că ne-a avut aici, pentru toți care au scris niște foințe, pentru Luana. Să dați bani și să se ducă și el la Euforie Sud, ok? Mersi, o seară plăcută, pa, pa!